ne-am susținut unii pe alții, ne-am mai și certat, fiindcă e normal, ca și între colegi, dar într-un moment, normal că mă uit la tine, cu tine m-am certat mereu cel mai des, dar întotdeauna am avut fiecare dintre noi o linie roșie și am încercat din aceste discuții să aducem lucrurile bune și să împingem lucrurile în direcția corectă. Doamnelor și domnilor, colegi, camarazi, distins prezidiu, înainte de toate, suntem cu toții români. Și eu și dumneavoastră, cu toții ne iubim România și țara noastră. Și o să încep cu o temă foarte de actualitate în acest moment și o să vă spun pentru că dumneavoastră m-ați ales să vă reprezint vremelnic, cum e și normal, ca președinte al partidului, cel mai mare partid din România după Revoluție. Eu nu voi accepta niciun stat, mai ales european, să stea în calea progresului României. Mai ales într-un moment în care România și noi românii ne-am făcut datoria până la capăt și un mod exemplar și față de criza energetică și față de războiul și gestionarea a întregii situații din Ucraina ca un stat european, cu toate că îndeplinim toate cerințele tehnice de a intra în spațiul Schengen, cineva dintr-un interes politic să se opună intrării României în spațiul Schengen. Și cred că această nedreptate nu trebuie să se întâmple din nou față de România. Avem acest drept, ne-am câștigat acest drept și cred că întregile familii europene care ne reprezintă, și ați văzut că familia social-democrată europeană, fără excepție, au votat pentru intrarea României în Schengen în Parlamentul European, trebuie să urmeze acest exemplu și să nu ne facă din nou o nedreptate. Acest lucru sau această eventuală nedreptate ne-ar îndrepta către o direcție pe care nu ne-o dorim. Repet, România a pus umărul într-un moment foarte dificil al Europei atunci când Rusia a atacat Ucraina. Dacă România nu s-ar fi implicat, și arma de a declanșa o criză alimentară, în special în nordul Africii, a lui Putin, ar fi fost pusă pe primul loc. Am vrut să fiu foarte clar până a intra în discuțiile în ceea ce privește mineritul de la Gorj și din România și să fiu foarte bine înțeles că eu nu voi accepta și nu cred că vreun român poate să accepte până la urmă o jignire față de România și de români fără niciun motiv sustenabil. Mineritul în România și mai ales în Gorj trebuie să aibă viitor. Este normal, fiindcă mineritul are viitor și în alte state europene. Cei care au greșit și au vrut să lase în Gorj peste 40.000 de oameni fără slujbe, trebuie să ia iarăși drumul Bruxellesului, să renegocieze planul de restructurare de la
Oltenia să rediscute închiderea minelor, mai ales când ne confruntăm cu toții și întreaga Europa cu o asemenea criză energetică. Nu noi suntem de vină că au liberalizat, cum spuneau și colegii mei, prețul la energie într-un moment cât se poate de nepotrivit sau, cum spune Banca Națională a României, prețurile de la energie și liberalizarea pieței energetice a dus la acest haos în acest moment în România. Este aproape un an de zile de când corect ne-am implicat în actul de guvernare, pentru că după 2 ani de guvernare de dreapta am văzut unde ajunsesem. Era momentul în care trebuia să ieșim din logica de a face socotelile electorale și să intrăm într-o logică pe care și-o doreau românii, pentru a crea totuși o perspectivă și o stabilitate politică în România. Nu-mi pare rău de acest lucru și cred că România astăzi, fără Partidul Social-Democrat, ar fi arătat mult mai rău. Am pus condițiile încă de la început, când am negociat intrarea Partidului Social-Democrat la guvernare și când am creionat programul de guvernare al coaliției, de a intra cu un pachet echitabil atât social cât și economic. În ultimii 2 ani de zile au întors în economie unii care acum tot scriu pe Facebook și Instagram, 2% din PIB. Cam cât nivelul a unei țări din Africa. În timp ce în țările europene se întorceau între 6 și 8% din PIB în perioada pandemiei. Am avut cel mai mare excedent bugetar și a trebuit să fim obligați să semnăm un acord cu Comisia Europeană pentru reducerea acestui excedent. Suntem singura țară din Europa care avem un acord în ceea ce privește excedentul. Trebuie să dea lămuriri pentru ceea ce au făcut. Ce construim în acest moment. Și, sincer, eu personal nu am foarte multe lucruri să-i reproșez primului ministru și avem un dialog corect și cinstit. De zile, după gafa liberalizării necontrolate, eu în continuare tind să cred că soluția cea mai bună pe o perioadă limitată de timp este revenirea la reglementarea prețului în energie, astfel încât să putem crea o perspectivă clară atât pentru populație cât și pentru industrie. Nu sunt măsuri rele în acest moment. Cu 0,68, cu 0,8 la casnici și cu 1 leu în zona de IMM-uri, este încă o zonă suportabilă. Sper ca în 2-3 zile să ieșim împreună din coaliție cu ceva foarte clar pentru următorii 2 ani, foarte sustenabil bugetar și să putem privi românii în ochi că ne-au trimis acolo să rezolvăm problemele, nu să găsim vinovați. Asta nu înseamnă că trebuie să uităm vinovații. Și nu noi, pentru că suntem oameni politici, ci în primul și în primul rând, acest lucru nu trebuie să-l uite românii. Ne-am asumat această guvernare exact într-un moment de criză majoră, nu numai în România, ci în întreaga Europa. Și am venit cu pachete
cu măriri de pensii, de salarii, cu pachete one-off în lunile ianuarie pentru a depăși iarna trecută. Sunt ferm convins și acum construim bugetul pe anul viitor, în afară de sectorul de investiții atât de important pentru România și de atragerea fondurilor europene, trebuie să venim iarăși cu un pachet consistent, social, pentru persoanele vulnerabile și pentru noi toți, pentru a putea depăși această iarnă până când, încet, încet, se vor așeza lucrurile. Îmi pare rău să o spun, Comisia Europeană trebuia de mult să ia o decizie și să avem cu toții o practică unitară în ceea ce privește criza energetică. Astfel, va trebui fiecare stat european, în funcție de resursele pe care le are, și aici România, dacă unii nu s-ar arunca cu capul înainte sau cu capul în zid, să închidă aceste resurse fără să pună altceva în loc, și în mod special aici cu Mihai Weber și cu parlamentarii dumneavoastră am modificat legea în acest sens, să nu se mai închidă nicio capacitate până când nu se pune alta în loc, și felicit pentru acest lucru, fiindcă numai așa putem împinge lucrurile înainte. Eu nu cred că nu vom depăși această perioadă și nu cred că nu ne vom ridica la așteptările românilor și a oamenilor. Nimic nu o să fie simplu, nimic nu o să fie la îndemâna oricui, dar eu știu că nouă pesediștilor ne plac lucrurile complicate. Să mă întorc la pachetul social. Sunt ferm convins că vom găsi resursa bugetară să mărim pensiile de la 1 ianuarie, cum am spus, cu minimum 10%, poate cel mai corect ar trebui cu 11,91%, astfel încât legea Partidului Social Democrat, cea cu mărirea pensiilor cu 40%, să fie închisă la începutul anului viitor și de aici să venim pe fiecare categorie socială în funcție de venituri și cât de vulnerabilă este față de aceste crize, să depășim cu toții. Avem o creștere economică, dar această e cea mai mare din Europa, din câte se pare, dar această creștere economică trebuie să se vadă automat și în nivelul de trai al românilor. Sunt lucruri ambițioase, lucruri pe care trebuie să le ținem într-un echilibru între cerere și ofertă. Trebuie să stimulăm atât producția, dar și puterea de cumpărare, fiindcă altfel se creează un dezechilibru, și prin investiții și prin atragerea fondurilor europene să ne menținem locurile de muncă. Astfel, această recesiune tehnică, care o să atingă întreaga Europa, să o putem depăși împreună mult mai ușor. Ceea ce privește organizația de la Gorj, mai ales că tatăl meu este din Bălești, sat Ceauru, unde ești, domn primar. Mai am niște vere acolo și o mătușă. Nepoții, unii dintre nepoți mi-a zis, mătușa, au mai plecat și prin Anglia la un moment dat. Acum aflu că și Sorin Grindeanu, cu care mai am anumite dispute prietenești, e jumătate și el oltean, și deci se explică multe, de aceea avem capacitatea de a construi și nu de a distruge. Am prins ultimul bunic în viață, la 5-6 ani, la Ceauru, și rămân
rămân aceste lucruri în memorie și e normal. Cred că și printre ultimele poze cu tatăl meu și cu frații mei e o poză la Coloana Infinitului. Sunt legat de județul dumneavoastră, sunt legat de bunul meu prieten Mihai Weber, care până la urmă am crescut împreună în Parlament și sunt mândru de organizația dumneavoastră, dar sunt ferm convins că în 2024, după ce veți câștiga toate rândurile de alegeri și poate domnul primar îi învățați ce trebuie să facă să câștige și primăria, o să fiu și mai mândru de această organizație și să am aceeași tărie să vin în ochii dumneavoastră cu tot ce v-am spus, că ne-am ținut de cuvânt, întreaga echipă care vă reprezintă la București, și aici este inclus și Mihai, că am ajutat și ne-am făcut datoria față de cei care ne-au ales, față de familiile noastre, față de dumneavoastră, cu demnitate, cu onoare, cu perseverență, am ajutat România și românii să trecem această perioadă dificilă, dar nu în ultimul rând, cu demnitate. Suntem o țară europeană, românii sunt europeni și nu mai trebuie nimeni în Europa să folosească un vot politic împotriva României și românilor. Vă mulțumesc mult!